Se mișcă echipa. Dacă în urmă cu câteva etape Gabi Balint nu vedea deloc jocul atacanților, acum acest lucru s-a schimbat. Vârfurile de atac au început să joace și să înscrie. Și atacanții și-au făcut treaba. Din nou înscrie Tevangera, deci nu mai putem să vorbim că e o criză atacanților. De moment ce avem două goluri Tevangera, două goluri Buhăescu, Antala a reușit și el al doilea gol, încep să se vadă lucrurile bune și asta mă bucură. Mike Tevangera a venit la FC Vaslui în anul 2007, a jucat în peste 100 de partide oficiale și a înscris 30 de goluri. Vasile Buhăescu a ajuns la echipă în anul 2005, a bifat peste 50 de partide sub tricoul galben-verde și a reușit să marcheze de aproape 10 ori.